Tatiger, se pare că am intrat pe magazin Play. Haide pe Tatiger! Tatiger! Mi-a mesaj și Ganicus. Dacă nu vă uitați la Ganicus, fără să vă uitați, deci, sau la Simion Tomit, să vă dau canalele, chiar eu. Deci haideți să începem episodul 3. Episodul 3. Altul episod din până la episodul 10. Avem episodul 3. Ok, episodul 3. Mamă, câți de ăștia sunt pe aici. Deci până la 10, mă rog, nu încetez. Deci până la episodul 10 eu nu încetez. Vă promit, dacă chiar vreți, mai fac episoade și alte jocuri. Și până la episodul 100 sau 1000. Dacă vreți voi, scrieți în comentarii. Scrieți și voi dacă aveți jocuri de genul sau... Na, dacă știți jocuri de genul ca ăsta. Am pornit în aventură, boys. Am pornit în aventură. Pokémon sau Codrin a pornit în aventură. Bine, pe mine, într-adevăr, mă cheamă Codrin. Dar am pus și Pokémon, ce contează? Ce contează? Ce contează? Ok, hai să pornim. Mamă, cât costă la 1000 de Robux. Am atâția Robux. Robux de aia, bani. O maimuță cappuccino. Maimuță cappuccino a dat greș. Am prins-o. Mamă, cât de repede le prind acum. Dar n-am chiar 1000. Hai să nu exagerăm, că n-aveam chiar mulți bani. Deci să ne chinui. Poate vom face mai multe like-uri, ok? Like-uri și mulți abonați. Și eu asta-mi doresc. Și da. Continuăm. Ok. Pe aici. Vedem și noi pe aici ceva. Ce mai fi interesant? Na, acum na. Deci, haideți. Wow, cum merge tigrul? Deci cum merge tigrul acesta? Știu cum merge. E bun jocul, nu pot să spun că e chiar așa de răutăți. Dar e bun jocul, într-adevăr. Dați like dacă vă place. Și o să mai fac episoade de la Vice dacă mai vreți. Scrieți în comentarii. Iar știți jocurile astea sau nu știți sau da. Da, avea și chestia asta. Facem o grămadă de videoclipuri pe zi, nu glumesc. Chiar trebuie să facem videoclipuri astăzi, pentru că am început și noi un nou canal de jocuri. Am descărcat o aplicație care pot să filmez. Vedeți chestia asta aici? Asta era de fapt o cameră care am reușit să filmez cu ea. Deci, haideți în aventură. Noi am pornit. Ce-a bățit tigrul ăsta? De ce e așa de gălbui? Tigrule, ar fi bine să te promiți. Ce mă cheamă tigrul ăsta? Alfa. Mă cheamă Alfa. Mă cheamă un Alfa. Mamă, ce ragi tigrul. M-am revoltat la el. Uia mă, ce vrea acest Alfa. Domnule Alfa. Domnule... Asta nu e domnul Alfa, what? Nu este domnul Alfa. Am fost băcălit. Domnul Alfa. Ia domnul Alfa. Să mai mult domnul Alfa. Nu pot să cred. Am fost băcălit. Înșelat. Doi la Giugiu. Mai Giugiu el. Wow. Ce suricată. Minte. Doi. Ok. Haideți să mergem mai departe. Avem niște tapiri pe acolo. Hai să-i omorâm. O grămadă de tapiri. Și niște bergeri pe acolo. Dacă vreau să mă duc la David să fac și un nou level. Dar nu știu dacă aș putea să fac chestia asta. Nou level. Ce mă impresionează pe mine, că mă chiar impresionează. Impresionează. Ia că mă atac cu porcul. Ba cu porcul. Mă fac cu pigă ăla. Mai știți că ne-am jucat noi pe Wild Animals Online. Acum nu ne jucăm. Ne-am jucat cu ăla, cu pigă ăla. Mai țineți voi minte pe pig? Nu cred că mă țin de din primul episod când a venit ăla. Pigul ăla. Porcul la Mr. Tig. Ia că ăsta, de-ăsta era. Și na. Acum m-ai gândit cum... Asta treaba pe aici. Cum mai faci, doamna maimuța, doamna maimuța cu coastă. Dăm și noi watch, dăm watch, skip, asta de fapt, doar de watch. M-am poziționat.
2. Dancing. Băgă-l porul. Se activează 2 secunde. Ok. Hello. Ce ai faceți, băieții mei? Că acum se încarcă asta, că se încarcă așa, nu se încarcă asta. Alba e scary. Alfa o luați, ce suricate. Dă-mă suricate, de ce nu pot să lovesc? What? Nu știu de ce nu puteam să lovesc această suricate. Ai, mă, nu fură ăștia prada, bă. Nu-și mă cărâtă ăștia, bă. Aoleu. Ai, mie, bă. Am surprins că se face. O surprize bune, nu numesc. Dă-i la șorăice, ei. Că-ți mici cu mii de hai să le dăm, hai să bătem. Dă-i și zgârie-i. Și aruncă cu ce aduce în el. Dă-i în el. Nu știu să stă cu ceasul aici, da? Trebuie să fii și cu ceasul. Ce pe aici? Văd un tapir. Miroase tapir. Eu nu văd tapirele. Wow! Foamea mă zbate. Mă zbate foamea. Mă zbate rău. Cobromius. Tu ești alfa? Tu nu ești alfa. Da, unde e alfa? Ia să poate găsi pe alfa aici. Hai că mă omoară cobra până găsi pe alfa. Hai că au venit tot, nu mai e alfa aici. Văd să-l văd pe alfa. Alfa nu s-a spus aici. Da, sper că alfa nu-i pe aici. Ce spuneam, alfa nu-i în joc. Alfa disconecte parcă, nu? Cred, nu știu. Alfa. Trebuie să desconecteze. Bine, cred că s-a desconectat, nu știu. Nu știu, dar hai să omorim și noi pe aici. N-am știu bani în băștea. Așa le trebuie, nu? Așa le trebuie, nu-i așa, băieți? Fete? Deși fete, nu mă băieți. Deși așa, hai să mergem. Viteză. Cum a murit suricata aia? Dar eu aș vrea, știi ce aș vrea eu să bag pe aia acolo, bă. A bătut ăla, what? Ok, maimuța cappuccino, vrea la Nani, maimuța, Mariana Nani, mă. Reptile! Așa, dai-i asta. Rege! Rege, rezistă, n-am mai rezistat, domnul rege. Acum am avut fără rege, ce avem nevoie noi de rege, da? Doamne, cât mă căză! Hai că am luat totuși, nu contează. Pe piață, uite-l bă, pe piață. Hai mă, tapirul ăsta mă omoară. Vezi tare să omoară un tapir multibil, nu chiar așa. Înțeleg că ar fi un stare unul de la mai mare și dacă ar fi un tigru, dar nu un adult, să înțeleg și eu, doamne, dar nu. Păi bune, nu un adult. Tapir, bă, dar nu. Nu pot să uite barne, că am frică de el, ca de vabregea din post. Mi-e cam frică, da, mi-a fost cândva frică, dar a venit și acest domnic. Atacați!
Mai băieți, cam atât a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, abonați-vă și eu vă voi da inimioară. Tigrule, tigru, domnul, sunteți nebun, domnul tigru, i-am depărtați-vă după de aici. Deci, apăsați-vă un like și noi ne vedem pe data viitoare. Pa, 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 pa.